Că aici ăsta e avantajul, că stăm acasă și ne vedem. Voi ați scris moșului vreo scrisorică? Da. Da? Bravo! Eu o să iau pe spiritușii mei care lucrează la poșta mea din Laponia și acolo o să facă toată selecția pentru scrisorile voastre și o să vedem ce vă doriți voi de Crăciun, ca să pot să vin la fiecare să vă aduc ce am putea realiza, că acum și pentru mine a fost foarte greu în pandemie să fac rost de atâtea materiale pentru toate jucăriile care vreți voi să le aveți. Înaintea vacanței de sărbători, sute de copii buzoieni au avut parte de o surpriză. Moș Crăciun a apărut la orele online, dintr-o cameră specială amenajată în complicitate cu Teatrul George Ciprian și cu sprijinul Consiliului Județean. Să-mi spuneți dacă o știți voi pe Donă, pe Donă o știți? Donere este singura fetiță ren și singura fetiță ren care are certificat de zbor. Ea este prima reniță pilot. Cea mai tare dintre toate renițe. Dar pe densă și pe prensă le știți, ei sunt gemeni. Sunt gemeni, deși nu seamănă foarte bine, și ei sunt responsabili de toate glumițile și ciungușlucurile pe care le facem noi la mine acasă la petrecerea de Crăciun. E bun, o mai avem pe Vixen, dar pe Blitzen, dar știți de ce zice Blitzen? Da. El a fost lovit de fulger. Copiii au fost foarte încântați de întâlnirea cu bătrânul cu barbă. I-au cântat și i-au spus poezii. Ce faceți, dragii mei? Ia spuneți-mi voi mie, v-ați spălat pe ochișor dimineață când v-ați trezit? Da! Bravo! Și de păpat ați păpat? Da! Da? Și după ce ați păpat? După ce ați păpat, v-ați spălat pe dințișori? Bravo! Asta înseamnă că sunteți niște copii minunați, că sunteți cuminți și ascultători, da? Așa-i? Eu așa m-am auzit. Sunt mai ascultători. Tu? Mă, dar toți sunteți așa frumoșii, mă, și ați făcut, uite, ce brăduți frumoși v-ați făcut voi acolo acasă. Aproape 500 de copii de la școlile buzoiene s-au trezit cu Moș Crăciun în orele online. Bună dimineața! Dar ce faceți, dragii mei? Ia spuneți-mi voi mie, v-ați spălat pe ochișor dimineață când v-ați trezit? Bravo! Și de păpat ați păpat? Da! Da? Și după ce ați păpat? După ce ați păpat, v-ați spălat pe dințișori? Bravo! Asta înseamnă că sunteți niște copii minunați, că sunteți cuminți și ascultători, da? Așa-i? Eu așa m-am auzit. Sunt mai ascultători. Tu? Mă, dar toți sunteți așa frumoșii, mă, și ați făcut, uite, ce brăduți frumoși v-ați făcut voi acolo acasă. De astăzi copiii au intrat în vacanța de iarnă, iar Moș Crăciun se va îndrepta spre casă pentru a face ultimele pregătiri pentru ziua cea mare în care va împărți mult așteptatele daruri copiilor de pretutindeni.